Despre asta vorbea un important om politic francez, că știți, în Parlamentul francez, locul de unde vorbesc deputații, este foarte sus, da? Și ești atârnat oarecum în văzduh. Da? Și spunea, era un om foarte, mă rog, elocvent în mod obișnuit, avocat, cum o să fie și majoritatea dintre voi, dar la Parlament se bloca, pentru că era prea sus și avea un fel de vertigo, așa ca în filmul lui Hitchcock. Da. Am ales această temă, mai avem nevoie de retorică, în ideea că mulți dintre dumneavoastră veți fi avocați. Da? Și e o întrebare pe care vă puteți pune de pe acum. Dacă veți avea nevoie de așa ceva în meseria pe care o veți practica, majoritatea dintre dumneavoastră. Din puținele contacte pe care le-am avut eu cu lumea tribunalelor, și în România, și mai neplăcut în Franța, n-am avut impresia că mai e mare nevoie de cine știe ce talente oratorice, lucrurile sunt făcute în scris, judecătorul oricum nu citește, nici nu ascultă. Ideea e să vorbești cât mai scurt, așa mi s-a spus săptămâna trecută la Paris. Pregătisem o splendidă pledoarie de o pagină și ceva și mi-a spus avocata mea, nu, fait court, 2 minute, il faut pas énerver le juge. Da? Bun, atunci n-am vrut să-l enervez pe judecător, am vorbit în 2 minute, după care mi-a spus, foarte bine ați vorbit, ați transmis emoție. De ce spun lucrul ăsta? Pentru că majoritatea dintre noi suntem speriați când e vorba de vorbit un public. Da? Tracul, da? Fenomenul tracului e fenomenul pe care cel mai des îl invocăm, nu? Frica de a vorbi în public. În mod normal, eu nu mai am așa ceva. Dacă tot vorbesc de zeci de ani, încă din școală, pe vremea lui Ceaușescu, exista o chestie foarte simpatică, întrecerea socialistă între licee. Cred că mai țineți minte asta. Da? Și erau prezentări publice în diferite domenii. Așa mi-am început cariera de orator. Dar cu toate astea, mai sunt situații în care am trac. Atunci când vorbesc într-o situație neobișnuită. A vorbi în fața unui public academic e deja pentru mine o treabă obișnuită. Nu, îmi face foarte mare plăcere, dimpotrivă. Sunt bleg toată ziua, dar dintr-o dată mă anim și de-aia vă mulțumesc foarte mult că nicăieri nu mă simt mai bine decât în fața unui public universitar. Însă la tribunal era prima dată când vorbeam și aveam trac. Și a fost tocmai de aceea o intervenție reușită. Tracul este, dacă e bine utilizat, este o sursă de elocvență și de capacitate de a transmite emoție. Tracul ne poate bloca, într-adevăr, mulți se blochează, nu mai sunt în stare să spună nimic, și e o poveste faimoasă de la începuturile societății Junimea, în 1860 și ceva, când Teodor Rossetti, unul dintre fondatorii Junimii, trebuia să țină la Iași o conferință despre societatea modernă. Societatea modernă. Și a urcat la tribună, în fața publicului, a spus, onorat auditoriu, societatea modernă, și a fost biruit de trac și n-a mai putut continua. S-a blocat, a repetat de câteva ori societatea modernă și onorat auditoriu, după care a plecat. Da? Și spune Iacob Negruții, comentează în continuare, iar acum nu-l mai putem opri, că vorbește cu foarte multă elocvență. Da? Deci, să ne înțelegem, tracul e un lucru care se întâmplă la toată lumea. Deci, să nu vă fie teamă, bănuiesc că și înainte de examene, da? Tracul e un fenomen cât se poate de cunoscut, dar este și un factor de mai bună pregătire a unui discurs. Atunci când ai trac, e un semn bun
pentru că devii foarte atent la fiecare lucru, se dezvoltă un fel de hipersensibilitate în momentul în care iei cuvântul. Iar tracul, pe de altă parte, te face să pregătești cum trebuie un discurs. Da? Cei care sunt prea rodați au uneori tendința de a nu pregăti suficient. Da? Pe când tracul, pe care bănuiesc că majoritatea dintre dumneavoastră încă îl experimentează, e tocmai un lucru foarte bun, da? Și de care nu trebuie să ne speriem, cu atât mai mult cu cât, vă spuneam, și la case mai mari la fel se întâmplă. Da? Și era un mare orator francez din secolul XIX, început de secolul XX, care a fost și prim-ministru al Franței, mare avocat, Valdec Rousseau, care de fiecare dată când trebuia să ia cuvântul, mai cu seamă în Parlament, așa cum vă spuneam, era paralizat, da? de trac și trebuia uneori chiar să-și facă injecții ca să își revină. Da? De fapt, la el, tracul era motivat de reputația lui foarte bună. Era atât de reputat ca orator, încât de fiecare dată îi era frică că o să vorbească mai prost decât dățile trecute și că își va compromite reputația. Da? Deci vedeți că tracul îi bântuie și pe cei mai buni dintre vorbitori și bine că se întâmplă așa, pentru că în felul ăsta pregătesc. Dar vă spuneam că am ales această temă pentru că majoritatea dintre dumneavoastră veți fi avocați, poate că unii veți fi profesori și întrebarea e în ce măsură mai e de actualitate retorica. Și am ales anume cuvântul retorică, pentru că există tot felul de seminarii în zilele noastre, de coaching-uri în public speaking. Da? Și aveți, de exemplu, o carte pe care vă recomand de-al minte, că e foarte faimoasă de-al minte, că s-a vândut în zeci de milioane de exemplare, cartea lui Dale Carnegie, Cum să vorbim în public. Da? E o carte foarte utilă, cu multe sfaturi binevenite. Cum să mănânci înainte de un discurs, cum să te îmbraci, cum să-ți depășești tracul, cum să te antrenezi, cum să spui o glumă, cum să plasezi un citat din Biblie, tot felul de lucruri de genul ăsta, foarte utile. Da? Deci e o lectură într-adevăr utilă și sunt o sumedenie de alte cărți de același tip. Repet, utile, dar în raport cu public speaking, noțiunea de retorică este old fashioned. Da? Și recunosc acest lucru. Are o conotație clasică, da? Și ne trimite la o serie de dezbateri din antichitate despre retorică. Da? E o noțiune grecească, iar textele esențiale sub acest aspect sunt ale lui Platon, ale lui Aristotel, Cicero în lumea latină, da? Deci avem un corpus de texte, de reflecție asupra retoricii în antichitate și mă voi referi la aceste texte și după aceea să ne întrebăm în ce măsură ne mai sunt utile astăzi. În Grecia antică, un proces era cu totul altceva decât acum. Da? În primul rând, nu existau avocați. Existau persoane care ajutau la redactarea unei pledoarii. Dar totdeauna cel care pleda era cel în cauză. Îți pledai propria cauză. Chiar dacă te ajuta un specialist, să-i spunem. Da? Cum a fost Demostene, printre altele, bun, sunt discursurile lui proprii, dar în afară de asta, el avea o bogată experiență de autor sau de sfătuitor pentru pledoariile altora. Dar important este că cetățeanul atenian sau cetățeanul din cetățile democratice în lumea greacă pledau în propria lor cauză. Deci a vorbi în public era o necesitate pentru oricare, pentru orice cetățean. De asemenea, politica ateniană implica mii de cetățeni. Da? Deci deciziile se luau
cu un quorum de 6.000 sau 5.000 de participanți. Da? Deci, când citim discursurile lui Demostene, trebuie să ne dăm seama că el vorbea în fața a 5-6.000, cel puțin 5-6.000 de ascultători. De aici și exercițiile lui pentru dezvoltarea vocii. By the way, mă aude toată lumea? Mă auziți în spate acolo? Înseamnă că am o voce puternică. Deși am fost foarte răcit săptămânile trecute. Bun, deci e totuși o specificitate a instituțiilor grecești și de aceea s-a dezvoltat o întreagă reflecție asupra retoricii în acest context. Da? Pentru că era un lucru relevant pentru oricine. În dialogul Protagoras al lui Platon, e relatat cu foarte mult umor felul în care un tânăr îl scoală din somn pe Socrate. Vine în toiul nopții și bate tare de tot în ușa lui Socrate și Socrate, mă rog, buimac de somn, nu trebuie ce se întâmplă, ce e tărăboiul ăsta și era un tânăr, 16-17 ani probabil, care îi spune, Socrate, Socrate, te rog foarte mult, pune-mi o pilă. Dacă auzise că venise în oraș Protagoras și alți mari sofiști, Gorgias, Hippias, Prodicos, da? The Hit Parade, da? Cei mai tari sofiști din lumea greacă veniseră la Atena. Da? Probabil prin 427, cam așa este, cam atunci se întâmplă acțiunea din Protagoras al lui Platon. Și Socrate îl întrebă, bun, ei și? Păi da, a venit Protagoras, au venit cei mai tari sofiști și vreau și eu să mă accepte, să învăț și eu să vorbesc, ca să devin și eu cineva important. Da? Deci mucosul ăsta mititel de 16 ani vroia să devină important. Și o pilă la Protagoras ca să-l accepte ca elev. Și să ne înțelegem, eleva lui Protagoras însemna o grămadă de bani. Da? Protagoras avea niște fiuri foarte ridicate. Da? Mai mult decât alții. Socrate nu lua niciun ban. Da? Pe când Protagoras avea fiurile cele mai ridicate, dar și beneficiile erau pe măsură, credea tânărul respectiv. Da? Și într-adevăr, Socrate se lasă convins de insistențele tânărului mucos, da? Și se duc împreună la casa respectivă, casa unui bogat om de afaceri din Atena și îl întâlnesc pe Protagoras și îl întreabă Socrate, dar mata cu ce te ocupi? Da? Și Protagoras îi spune, păi eu predau virtutea. A, bun, bun, și ce e aia virtutea? Și atunci spune Protagoras, eu îi învăț pe tineri să devină o reală putere în cetate, atât ca oameni de acțiune, cât și ca vorbitori. Da? Deci preda știința politică și atât din punct de vedere al acțiunii politice, cât și a vorbitului. Da? Deci, foarte clar, Protagoras spunea că predă, printre altele, și retorica. Nu doar retorica. Pentru Protagoras, predarea retoricii era parte dintr-un demers mai larg de predarea științelor politice. Da? Și când spune virtute, se referă la virtutea politică, în sensul de participare eficientă la viața cetății. Da? Pentru Protagoras, pentru grecii din perioada respectivă, virtutea nu are conotațiile intime din, la care ne gândim noi. Da? Modestie sau lucruri de genul ăsta. Nu, e vorba de implicarea eficientă în viața cetății și de capacitatea de a servi binele public. Da? Deci asta este sensul virtuții la care se referă Protagoras. În aceeași adunare, că vă spuneam, este The Hit Parade of Greek Sophists. Da? Mai apar și alții pe acolo. Da? De fapt, dialogul Protagoras este extraordinar pentru că vedem întâlnindu-se The Hit Parade of Greek Sophists și The Hit Parade of Athenian politicians. Da? Pentru că sunt mai mulți lupi tineri, da? Care vor să se afirme. Vedem pe Alcibiade,
Apare și Critias, care e un personaj foarte dubios de-al minter. Bun. Și sunt cei mai tari sofiști, cum vă spuneam, cei mai tari sofiști din Grecia. Printre ei este și Gorgias. Iar numele lui Gorgias este titlul unui alt dialog foarte important pentru noi, în care Socrate spune la început, în primele două părți ale dialogului, n-avem nevoie de retorică. Da? Deci la întrebarea mea, mai avem nevoie de retorică? Îi spune, nu, n-avem nevoie de retorică, pentru că retorica este o lingușală. Retorica este o manieră de a te face plăcut demosului, de a linguși demosul, de a veni în întâmpinarea pasiunilor, a emoțiilor și a prejudecăților poporului și în felul ăsta de a ajunge la putere prin manipulare și lingușală. E o viziune, asta implică, evident, și o viziune critică față de democrația ateniană. Da? Deci, merg împreună. Critica retoricii și critica democrației ateniene. Fac acum o mică paranteză pentru a vă recomanda o scriere care, din păcate, nu e tradusă în românește. Găsiți pe internet o înregistrare radio, de teatru radiofonic, dar traducerea, mă rog, probabil mai bine o citiți în englezește. E vorba de Cavalerii lui Aristofan. Și vă recomand această comedie pentru că este încă mai actuală în România de acum decât Caragiale. Da? Pentru că noi spunem toți, politica românească e ca în Caragiale. Da? Cațavencu, Farfuridi, Brânzovenescu, îi vezi la tot pasul. Numai că, după părerea mea, bine ar fi să fie așa. De fapt, este ca în Cavalerii lui Aristofan. De ce mă refer la Cavalerii lui Aristofan? Pentru că problema în această comedie este că un grup de cetățeni mai înstăriți din Atena vor să scape de demagogul Cleon, care de-al minte e un personaj real din politica anilor 420 înainte de Hristos. Și vor să scape de el și îl descriu în termeni foarte peorativi, un tip vulgar, mincinos, hoț, ca atâtea alte figuri pe care le știm. Și ei spun, cum să scăpăm noi de Cleon? Cum să scăpăm de flagelul ăsta pentru cetatea noastră? Și unul vine cu ideea, păi hai să găsim unul și mai vulgar decât el, și mai mincinos decât el, și mai hoț decât el, pentru că vorba românului, cui pe cui scoate. Și într-adevăr identifică pe unul, pe care îl numesc Cârnățarul, așa apare în piesă. Deci Cârnățarul e într-adevăr mai șmecher, mai lipsit de scrupule, mai hoțoman, mai lingușitor, este groaznic. Și într-adevăr reușește manevra. Dar partea cea mai amuzantă este felul în care Aristofan îl prezintă pe demos. Da? Este personificarea poporului atenian. Apare acest personaj numit demos. Și cum e demos? Demos e un fel de pensionar. Puțin rablagit, n-aude prea bine, nu vede prea bine și care adoră să primească cadouri. Da? Și competiția între Cleon și Cârnățar este care îi va da cadouri care să ia mai mult ochii acestui bătrânel, acestui pensionar rablagit care este demos. Da? Și sunt replici în care recunoști practica electorală românească actuală. Da? Când, de exemplu, Cârnățarul îi spune lui Demos, bun, Cleon ți-a dat o prăjitură, dar ia uite-te în sacul lui, că cea mai mare parte din prăjitură a păstrat-o pentru el. Plus că Cârnățarul spune, de exemplu, și veți recunoaște pasaje din discursuri ale unor politicieni actuali, de la noi.
Am un singur stăpân. Stăpânul meu este poporul atenian. Da? Este tel quel, puteți recunoaște pasaje din discursuri actuale. Deci vă spun, piesa asta lui Aristofan este încă mai adaptată României actuale, României politice actuale, decât Caragiale. Da? Cred că ar trebui, uite, pentru o viitoare șuetă culturală, să vorbim despre Aristofan și Caragiale și gândirea lor politică, pentru că au, de fapt, o gândire politică foarte coerentă și unul și altul. Mă rog, conservatoare, e adevărat. Însă, revenind acum la Platon și la dialogul Gorgias, Socrate spune într-un ton, pe un ton tragic, foarte serios și deloc amuzant, ceea ce spune Aristofan în cu totul alt ton, pe un cu totul alt ton, în Cavalerii. Da? În Cavalerii e vorba de o comedie bufă, da? Comedie de tip aristofanesc, în care, bun, lucrurile astea sunt niște detalii, da, care te fac să râzi în hohote, nu? Și chiar e un umor destul de frust, da? Nu e un umor subtil, da? Umorul lui Aristofan e gros, cu cuvinte pe care mai puțin le utilizăm, sau mă rog, le utilizăm și noi, dar nu neapărat în cursurile de la Facultatea de Drept. Însă Socrate îi spune lui Calicles, da? Calicles e un personaj fictiv și este un discipol de-a lui Gorgias. Calicles e tânăr, Calicles e ambițios, Calicles este pe punctul de a începe o carieră de demagog. Și Socrate îi spune un fel lucru următor. Dacă vrei, dacă ești dominat de această ambiție, da? De a face carieră în politica democratică ateniană, trebuie să devii sclavul demosului. Da? Exact precum Cârnățarul și Cleon în Cavalerii lui Aristofan. Deci va trebui să lingușești pe demosul atenian. Și este un exercițiu la care cobori din ce în ce mai jos. Te vei automutila. De fapt, este o automutilare să vrei să fii pe placul demosului. Să fii lingușitor și să fii pe placul demosului. Avem aici o critică foarte dură, da? Este în opera lui Platon, este formularea cea mai dură împotriva retoricii și a democrației totodată. Pentru că democrația apare ca o formă de guvernare în care contează opinia, nu știința. Da? Mereu Platon opune cele două. Știința, cunoașterea adevărului și opinia, care se referă numai la ceea ce e probabil, posibil, da? Care are aparența adevărului, dar nu neapărat adevărat. Deci avem această opoziție între opinie și știință, da? Doxa și episteme, da? Sunt cele două cele două lucruri opuse, și în același fel retorica se bazează pe argumentul verosimil, nu pe argumentul adevărat. Retorica utilizează lucruri care au aparența adevărului, dar nu sunt neapărat adevărate. Da? Deci, critica retoricii și critica democrației merg mână în mână la Platon, pentru că în ambele cazuri e vorba de preferința acordată opiniei față de adevărata cunoaștere. E o temă constantă la Platon, atunci când vorbește de democrație și atunci când vorbește despre retorică, bun, în Gorgias, în mod special, în acest dialog. Continuă reflecția lui Platon asupra retoricii în Apologia lui Socrate, da? În care Socrate se apără în fața tribunalului, tribunalul atenian fiind câteva sute de conținând câteva sute de membri, da? Se apără de acuzația care i-a fost adusă, de impietate, de corupere a tineretului, iar discursul lui Socrate e un discurs strălucit,
dar ineficient. Avem un foarte bun exemplu de discurs magnific, dar prin care oratorul nu obține achitarea, ci dimpotrivă e condamnat. Și atunci, bun, se pune problema aceasta, că chiar și atunci când ții un discurs foarte bun, nu înseamnă că obții că atingi scopul pentru care faci de respectivul discurs. Da? Bun, eu știu cum e chestia asta, da? Că ai un congres al partidului, faci cel mai bun discurs și obții cele mai puține voturi. Mie mi s-a întâmplat, sunt pățit. Da? Acum, e adevărat că în România acum nu e greu să faci cel mai bun discurs în oricare congres, pentru că sunt atât de slabe discursurile în mod obișnuit, încât e de ajuns să fii ceva mai răsărit decât ăla și dintr-o dată ieși în evidență. Da? Ești chior în țara orbilor. La cât de proaste sunt discursurile la congresurile de partid, sigur că unul care vorbește liber, care mai spune ceva cât de cât coerent și inteligent, mă rog, mai mult sau mai puțin, face un efect colosal. Da? De-aia, de exemplu, Crin Antonescu are reputația de a fi un foarte bun vorbitor. Prin contrast, da? Pentru că el, într-adevăr, vorbește liber, are o agilitate oratorică reală, e bun într-un anumit registru, și anume registrul vehement, da? Acolo chiar este bun, îi merge stilul lui de discurs, dar e vorba și de contrast, da? Cum sunt ceilalți. Da? De-al minte, știți foarte bine, ați văzut că și în alte domenii vorbitorii nu sunt străluciți. Da? Cred că aveți suficienți profesori la care te plictisești pentru că citesc, da? Citești ceva și nu poți să-i asculți, e imposibil de ascultat, nu se uită la nimeni. Nu mai vorbim de preoți care țin predici absolut nesărate și mult prea lungi și fără niciun fel de interes. Ce e asta? Este o lavalieră. Și vreți să-mi opun? Dacă... Ce? Abia, până acum n-a auzit nimeni nimic. Nu, dar știți foarte bine că așa este, da? Că... și atunci, vă spun, de-aia spun că e foarte important să înveți să vorbești liber. Da? Să ai câteva elemente de... Nu, lăsați, ce să mai... Mă auziți, nu? Da. Sau nu, dar nu-i nicio pagubă. Că avem ce citi. Eu recunosc că de fiecare dată la Parlament mă duc cu câteva cărți, cu vreo 5-6... cu vreo 5-6 volume după mine, pentru fiecare situație adaptat. Da? Pentru că sunt unele voci plăcute care îți permit să citești orice. Ăsta era un mare avantaj cu Roberta Anastase, pentru că vocea ei nu mă deranja deloc. Putea să vorbească cât vroia, că puteam citi orice. Cu zgone e mai greu, că țipă în microfon și nu mai pot citi Platon sau filozofie. Sau, iar unii sunt de-a dreptul insuportabili, care răcnesc în microfon, e de groasă. Dar, bun, acum revenind la punctul de plecare și anume Socrate, da? Nu că m-aș compara cu Socrate, să ne înțelegem. Vreau doar să spun că există situații în care un discurs foarte bun nu schimbă cu nimic decizia celor care votează sau ascultă sau trebuie să dea o sentință sau mai știu eu ce. Da? Se poate întâmpla, da? Se poate întâmpla ca un discurs absolut excelent să nu producă deloc efectul scontat. Da? Sau, de fapt, să știi din start că n-ai nicio șansă. Cum e, de exemplu, în iulie 1794, discursul lui Robespierre la Convenția Națională, în cadrul Convenției, adică Parlamentul Revoluționar, când era foarte clar că n-avea nicio șansă să scape, dar e un fel de discurs testament al unui om care știe că a pierdut partida deja. Da? Iar Socrate, așa cum îl prezintă Platon în Apologia lui Socrate, își dă seama că n-are nicio șansă și că n-are rost
să se încăpățâneze, să mai trăiască. Un om la 70 de ani, ce rost are să-și obțină achitarea prin cine știe ce, mă rog, compromisuri. Da? Și atunci este un discurs fără niciun fel de compromis, provocator, și le spune judecătorilor, nu numai că n-ar trebui să mă condamnați și nici n-ar trebui să mă judecați, ci ar trebui să-mi dați o pensie pentru cât sunt de înțelept. Evident că e o provocare. Da? Bun, nu vreau să reiau acum toată argumentația din Apologia lui Socrate, dar e clar că e o pledoarie provocatoare, în care Socrate știe foarte bine că probabil va fi condamnat și că asta este, și că tot ce are de făcut este să țină un discurs testament. Așa. Cel puțin asta ne spune Platon în Apologia lui Socrate. Am vorbit cam mult despre Platon. Doar un lucru vreau să adaug, și anume că sunt totuși două dialoguri ale lui în care retorica pare a fi reevaluată. Și anume în Banchetul și Phaedros. De ce? Pentru că în Banchetul e o serie de discursuri despre iubire, despre eros. Inclusiv discursul lui Socrate. Da? Deci sunt mai multe discursuri pe această temă, pe tema iubirii și a iubirii filozofice. Iar Phaedros este tot așa un dialog în care retorica este oarecum reevaluată, la fel cum se întâmplă cu poezia în Republica. Da? Poate că unii dintre dumneavoastră știți lucrul ăsta. În Republica lui Platon, într-o primă fază, Platon spune poeții sunt niște mincinoși, începând cu Homer, da? Spun numai minciuni despre zei, despre bine, despre morală, da? Sunt niște mari tromboniști, deci trebuie să-i dăm afară din cetate, dar la sfârșit, spre sfârșitul Republicii, spune totuși, hai să-i chemăm înapoi, pentru că dacă își pun talentul lor în slujba adevărului, atunci sunt foarte utili. La fel este și cu retorica. Da? Deci retorica este condamnată într-o primă instanță și apoi reevaluată în măsura în care este pusă în serviciu adevărului, adică în serviciu filozofiei. Am terminat capitolul Platon. Cel care scrie însă un tratat despre retorică e Platon. E Aristotel, pardon. E primul tratat care ne-a ajuns nouă, primul tratat de retorică. Au mai existat și altele înainte, dar s-au pierdut. Retorica lui Aristotel este primul tratat păstrat și ajuns până la noi de retorică. Acum, eu mi-aduc aminte când trăia Petre Țuțea, l-am văzut, nu l-am cunoscut foarte bine, dar îl vedeam la Casa Scriitorilor. Și avea un fel foarte impresionant de a vorbi, foarte sentențios așa. Și spunea, explica unui tânăr discipol, spunea despre Aristotel, vorbea de politica lui Aristotel, și spunea, Aristotel a statornicit pe veci principiile științei politice. E, la fel a statornicit pe veci anumite concepte esențiale ale retoricii. Și este o carte foarte interesantă pentru dumneavoastră, pentru că e o carte despre retorica judiciară. Cel puțin în prima parte e vorba de retorica judiciară. S-ar putea să vă plictisească de moarte, pentru că sunt tot felul de detalii privind felul în care trebuie argumentată o cauză, dacă mărturiile obținute prin tortură sunt credibile sau nu, și el spune că da, dacă nu torturezi prea tare, ci doar o leacă, e credibilă mărturia obținută prin tortură. Bun, lucrurile astea cred că le vedem puțin altfel acum. Însă, importante sunt câteva categorii pe care le stabilește Aristotel.
În primul rând, distinția între tipurile de discurs. Da? Că sunt trei tipuri de retorică. Retorica judiciară, despre care vorbește în prima parte, retorica deliberativă, cea care se referă la decizii politice, deci un discurs politic ține de discursul de tip deliberativ. Și trei, discursul epidictic. Discursul epidictic e oarecum cenușăreasa retoricii în retorica lui Aristotel. E un gen oare minor în contextul respectiv, pentru că este discursul de aparat, să spunem, discursul elogiul. Da? Elogiul este prin excelență discursul de tip epidictic. Discursul funebru. Discursul funebru e un gen foarte important. Da? Trebuie să vă antrenați, că nu se știe niciodată. Da, discursuri la o recepție, un discurs la o inaugurare a unui monument sau astea sunt discursuri epidictice. Da? Elogiu fiind discursul epidictic prin excelență. Vă spuneam că este cenușăreasa în retorica lui Aristotel, dar ulterior a devenit un gen foarte important, da? Mai cu seamă în perioada imperială, în Imperiul Roman, atunci când se dezbătea foarte mult problema dacă cumva retorica, dacă cumva elocvența a decăzut. Da? Avem dialogul lui Tacit despre oratori, în care Tacit, elocvența romană nu mai e ce a fost cândva, pe vremea lui Cicero, în vremea Republicii Romane, da? Că s-a produs o decădere a elocvenței. Da? Deci vedeți, deja Tacit spune asta. Da? Noi ce să mai zicem acum? Da? În perioada imperială, de fapt, discursul epidictic, discursul de aparat, elogiul, capătă o amploare mult mai mare. Da? Și în zilele noastre sunt tipuri de discurs care țin de retorica epidictică, care sunt în continuare foarte importante. Da? Deci, discurs politic sau judiciar, ai mai puțin ocazia de a vorbi în felul ăsta decât în situație de discurs epidictic. Bun, asta este o distinție pe care o face Aristotel, da? Și a rămas valabilă, fără îndoială, și acum. Ce este însă foarte interesant în retorica lui Aristotel este atunci când vorbește de cele trei componente ale unui discurs. Și anume, logos, ethos și pathos. Logosul este argumentația. Se referă la argumentație și Aristotel analizează cu lux de amănunte și nu vreau să stărui prea mult asupra acestui subiect, argumentele care au aparența veracității. Da? Care sunt tipurile de argumente utilizabile într-un discurs, fie judiciar, fie deliberativ și, mă rog, mai puțin epidictic. Da? Asta este logosul, da? Partea argumentativă, partea de argumentație. Patosul, e foarte interesant ce spune Aristotel pe tema asta, pentru că Aristotel vorbește de pasiuni în retorică, nu în etică, nu în tratatul lui despre etică. E un detaliu foarte important, pentru că noi, în tradiția modernă, atunci când vorbim despre pasiuni, mai degrabă le ratașăm la reflecția etică, la reflecția asupra moralei, asupra vieții sufletului. Acolo plasăm reflecția asupra pasiunilor. Pe când Aristotel vorbește despre pasiuni și vorbește, mă rog, foarte interesant tot ce spune el acolo, dar o face în retorică. De ce? Pentru că în viziunea lui, capacitatea de a manipula emoțiile publicului, ale judecătorilor sau ale cetățenilor, e esențială într-un discurs.
Deci, el vorbește despre pasiuni dintr-o perspectivă utilitară, dacă vreți. Da? Cum să faci să joci pe emoțiile publicului. Da? Și aici, fie că vorbim de mânie, de compasiune, de entuziasm, da? Capacitatea de a mișca într-un fel auditoriul. Iar al treilea aspect e cel de etos, cum spuneam. Și aici, din nou, aș vrea să fac o precizare. Când vorbește de etos, nu e vorba de recomandări de natură etică, ci e vorba de credibilitatea vorbitorului în raport cu auditoriul. Dacă corespunde sau nu dispozițiilor etice ale auditoriului. Da? Și spune Aristotel, trebuie să te fii adaptat la publicul pe care l-ai. Da? Un public tânăr tinde să fie într-un anume fel, un public mai în vârstă e mai conservator și mai sceptic, mai pesimist, pe tineri e mai ușor să-i manipulezi, mă rog, nu știu, nu mi-am dat încă seama dacă e adevărat în ceea ce vă privește, dar, bun, asta spune Aristotel în privința etosului. Da? Etosul la el ține de adaptarea vorbitorului la auditoriul lui. Da? Că poate să fie, sigur că are și o dimensiune etică pentru noi, dar dacă ascultăm un discurs foarte bun al unui personaj pe care, de fapt, nu-l credităm câtuși de puțin, nu ne va convinge, chiar dacă el e bun sub aspect tehnic. Da? Am putea da exemple din viața politică contemporană, chiar dacă depinde de simpatia fiecăruia. Da? Dacă Băsescu vorbește bine, da, din punct de vedere tehnic, cei care îl detestă nu o să fie convinși. Sau la fel cu discursul lui Antonescu, da? Chiar dacă e bun sub aspect tehnic, da? Ca elocvență, ca ritm, ca figuri de stil utilizate, dacă, pentru ăia care nu-l plac și îl detestă, tot nu va avea același efect, da? Nu va avea un efect la fel de convingător ca asupra celor care de fapt sunt în acord cu el. Bun, asta este în, foarte rapid, vreau câteva elemente din retorica lui Aristotel. Și acum vreau să trec la încă un autor foarte important pentru noi, dar și fără a lungi foarte mult, pentru că există o foarte lungă istorie a retoricii în Antichitate, da? Până la Quintilian, care de-al minte e tradus în românește și îl puteți citi și e foarte utilă lectura lui. Însă, autorul despre care vreau să spun câteva cuvinte este Cicero. Pentru că Cicero este și un foarte mare orator, ne-au rămas de la el discursuri extraordinare, dar este și un teoretician, ceea ce Demostene nu e. Da? De la Demostene ne-au rămas o serie de discursuri. Cicero spune despre Demostene că e cel mai mare orator ever, da? Dar Demostene nu are un corp de texte despre retorică. Aristotel nu ne-a lăsat niciun discurs, ne-a lăsat un tratat de retorică, pe când Demostene, de cealaltă parte, ne-a lăsat numai niște discursuri, dar nu ne-a lăsat un text de reflecție teoretică asupra retoricii, pe când Cicero le are pe amândouă. Da? Și discursuri admirabile și mai multe texte despre retorică. Sunt mai multe texte, da? Și Brutus, și De Oratore, și Orator, da? Sunt mai multe texte ale lui pe această temă. Textul la care mă refer eu, pentru că mi se pare cel mai util și cel mai dens pentru noi, este Orator. Da? E un text pe care el îl scrie când era nu mai avea era la pensie, cum am spune acum, adică Cezar câștigase războiul civil și Cicero nu mai avea ce să facă. Da? Nu mai avea ce activitate să facă, stătea la țară și scria filozofie.
foarte bine pentru noi asta, că în felul ăsta a avut timp să scrie o serie întreagă de cărți care ne-au rămas. Și în orator, el de fapt acolo răspunde unei noi generații de vorbitori, de oratori romani, care privilegiau stilul foarte scurt. Brutus, da? Brutus, cel care l-a asasinat pe Cezar, era un vorbitor care privilegia brevitas, da? Scurtimea. Dar idealul roman de oratorie, vechiul ideal roman de oratorie, este descris într-o singură frază de Cato cel Bătrân. Cato cel Bătrân definea oratorul în felul următor: vir bonus, dicendi peritus, adică un bărbat bun, capabil să vorbească, sau iscusit în a vorbi.